Un prizonier devenit revoluționar, Silas este pregătit să-și distrugă inamicii cu propriile lor arme. Silas este un mag care preferă să atace de aproape, cu ajutorul unor serii de lovituri puternice și care folosește supremele inamicilor pentru a-i înfrânge. Și tu ești ca ei! Revoluția începe chiar acum. Bun venit la prezentarea campionului Silas! Cu Q, atacul lanțurilor, Silas le provoacă daune inamicilor și îi încetinește. După un scurt decalaj, intersecția lanțurilor se detonează, provocându-le din nou daune inamicilor și încetinindu-i mai mult. Cu abilitatea de pe W, ucigașul de regi, Silas se avântă spre o țintă pe care o lovește puternic, provocându-i daune și vindecându-se. Dacă inamicul are viața scăzută, daunele cresc. Dacă Silas are viața scăzută, vindecarea crește. Abilitatea e un instrument puternic pentru a executa orice campion care se crede de neoprit. E-ul lui Silas are două părți. Cu evadarea, Silas se năpustește pe o distanță scurtă și primește un scut. Apoi poate folosi a doua parte a abilității, răpirea, lovind, amețind și provocând daune primului inamic lovit și trăgându-se spre el. Pasiva lui Silas se declanșează de fiecare dată când atacă după folosirea unei abilități, cam ca efectul strălucirii. Pentru a profita la maximum de explozia de petricită, trebuie să îți ataci constant inamicii, deci încearcă să alternezi atacurile de bază cu vrăjile din arsenal. Ăsta este adevărul! Silas e aici ca să înfăptuiască o revoluție, folosind literalmente propriile arme ale inamicilor împotriva lor. Cu ajutorul lui R, Jaff, Silas poate fura suprema unui inamic pe care o poate folosi apoi la fel cum ar fi făcut-o acesta. Silas poate folosi Jaff-ul oricând este pregătit, chiar dacă suprema inamică se află în perioada de reactivare, dar poate fura suprema aceleiași ținte doar după o perioadă de așteptare. În principiu, această perioadă e determinată de timpul de reactivare al supremei inamice. O scânteie e de ajuns! Silas primește numărul maxim de cumuluri atunci când fură suprema campionilor cu muniție. M-am cam păcălit cu asta. Iar când fură o supremă de transformare, poate folosi toate aspectele acesteia. Indiferent ce face o supremă inamică, Silas o poate fura și folosi. Spre sfârșitul jocului, timpii de reactivare scăzuți îi permit să pună mâna pe mai multe supreme distincte într-o succesiune rapidă. Pentru a întoarce lupta pentru Baron, fură egalizatorul lui Rumble. Din păcate, o ratează pe Syndra, dar într-un final reușește să o ucidă. Apoi, cu suprema lui Alistar, magul descătușat se transformă în magul indestructibil și se aruncă din nou în luptă cu puteri înzecite. Mută-te din calea mea! Fiecare situație trebuie abordată diferit. Uneori e indicat să fure o supremă care îți poate ajuta echipa sau poate întoarce soarta unei lupte. Alteori ai nevoie de o supremă cu care să-ți poți executa inamicul, cum ar fi văduvirea. Gnare! Suprema îl face deosebit de adaptabil. Indiferent împotriva cui ai juca, dacă îți alegi cu grijă momentul și suprema, poți învinge orice campion cu propriile sale abilități. Promit că ți-o dau înapoi! Când joci cu Silas, toate luptele sunt diferite. Deși stilul său se apropie de cel al unui luptător, potențialul său de a fura supreme aduce un element nou în orice confruntare. Improvizează, adaptează-te și învinge-ți inamicii. Profită de fiecare situație și întoarce puterea adversarilor împotriva lor. Vei muri împreună cu lor, zi tăi! Dacă ești în căutarea unui luptător înzestrat cu inteligență și puteri magice, Silas e alegerea perfectă. Dă click pe linkurile de mai jos pentru a afla mai multe despre magul descătușat.